Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Flori, terapeutul, după cum bine mă știți, și astăzi vin să vă spun povestea mea, una din poveștile mele. Majoritatea care mă cunosc mă întreabă cum de mai existi, prin câte ai trecut, oricine altcineva nu ar mai fi fost în viață, ori ar fi fost dus altfel. Și viața ta bate film. Poți să faci un film cu serial. Așa este. Într-o zi a venit o fată la mine, o clientă, și îmi spune: nu ai obosit? Nu ai obosit? Majoritatea care mă cunosc îmi spun Vali, de la Valentina. Valentina, numele care este dat de nașa mea. Dar numele meu real în acte este Florica. Mama a vrut să mă numească Flori. Fata aceasta nu știa nimic despre mine, era prima dată când a venit la mine și îmi spune: tu nu ești Valentina, tu ești Flori. Am uitat la ea, zic: păi și una și altul, e tot numele meu, ce mai contează? Da, dar Valentina, destinul Valentina este de luptător. Ei, să cam potrivește, înseamnă că toată viața am luptat, dar nu regret nimic pentru că am învățat atât de multe lucruri interesante din aceste lupte ale mele. Chiar am fost și luptător de arte marțiale și o pasiune a mea a fost chiar. Dar ceea ce era interesant, că deși simțeam că sunt Valentina, în același timp era ceva în mine care îmi spunea: nu ai obosit să lupți. Și m-am privit în oglindă și am zis: Valentina, n-ai obosit să lupți? Și mi-am adus aminte cuvintele pe care mi le-a spus această fată: tu ești Flori. De ce să tot lupți când ai putea să privești viața altfel decât o luptă? Păi, asta am învățat, asta sunt de atâția ani. De când mă știu, viața mea a fost tot timpul o luptă, un antrenament. Și nu te-ai gândit și la o altă cale? Așa că după ceva timp m-am tot gândit, oare ce vrea să spună? Și m-am privit într-o zi, acum de curând, chiar acum aproximativ 2 luni, și m-am uitat și am zis: pentru cine trăiești tu? Pentru cine trăiesc eu? Am obosit și mă confruntam cu o oboseală din ce în ce mai acută și tot timpul numai lipsuri, am pierdut casă, am fost la un pas de a muri de atâtea ori, căsnicie eșuată, mi-am crescut singură 3 copii care sunt de acum, sunt mândră pentru că sunt 3 tineri foarte evoluați și de mare preț și pentru mine, dar și pentru societatea în care trăim, și sunt mândră de ei. Dar uitându-mă în oglindă mi-am dat seama: oare trăiesc numai pentru ceilalți? Dar eu unde sunt? Așa că am rugat Universul să-mi scoată în cale oameni care să pot evolua și pentru mine, să trăiesc, să mă învețe, că eu nu mai știam să mai trăiesc pentru mine. Unde eram eu? Terapeutul care ajută pe toți să fie bine, dar eu simțeam nevoie și eu de un terapeut. Adică cineva care să mă ajute să văd dincolo, parcă dincolo de zid. Așa că într-o zi, când am văzut că oboseala mea e de ce în ce mai rău, mâna mă durea atât de tare că nu puteam să mai lucrez, tot anulam tratamente că nu eram în stare să mai lucrez, oboseală fizică, psihică, de toate planurile. Așa că primesc un telefon de la fata mea cea mare de la Cluj, care îmi spune: mami, știi, am cunoscut pe cineva foarte evoluat și uite, am făcut o biorezonanță și mi-au ieșit niște lucruri care exact același lucruri mi s-au confirmat și la analize, și am început să urmez așa un stil de viață sănătos, cu niște concepte, cu niște suplimente care și-au făcut
efectul chiar de la primele administrări. Zic, wow, interesant. Știu despre aceste aparate de biorezonanță câte ceva, nu foarte mult, dar sunt dispusă să învăț și m-ar interesa. Dar m-ar interesa ceva mai mult ca să pot să mă simt, să-mi ridic starea de bine, pentru că cheltuiesc o sumă suficient de bună pe lună, pe suplimente, pe tratamente care nu au nicio eficiență. Văd că tot la fel mă simt, nu se îmbunătățește nimic și simt nevoia de un nou început. Ar fi interesant. Îmi poți da, te rog, numărul de telefon al acestor persoane care tu ai intrat în contact, ca să poți să iau și o legătură, să poți să faci și ceva? Zic, da, mamă, cu mare bucurie, abia aștept să vezi niște oameni minunați. Și este o companie care promovează și numai concepte de viață sănătos, dar și niște programe de dezvoltare personală, spirituală, afaceri chiar. Și zic, super interesant, ia hai să văd și eu despre ce e vorba. Așa că nu am zăbăvit nicio clipă și am pus mâna pe telefon și imediat am sunat acești mentori și a fost foarte interesant că, fiind terapeut, m-a introdus într-o echipă de terapeuți cu care pot colabora și a fost și este atât de fascinant faptul că după ce m-am rugat, am primit și răspuns, mi-am dorit foarte mult oameni, experiențe noi și sănătate. Și mi s-au împlinit mai mult decât am cerut, adică a fost un răspuns neașteptat de frumos și mă bucur de o echipă, de niște prieteni minunați și e foarte frumos este faptul că după ce am început să investesc în mine și am început să iau aceste suplimente alimentare, care de fapt sunt suplimente și o să discutăm ce înseamnă suplimente, adică este o hrană care ar trebui să fie în dieta noastră zilnică. Deci, din prima zi s-au cunoscut efectele și acum pot să fiu și mai atentă, sunt plină de vitalitate și toți mă întreabă, dar tu nu mai îmbătrânești, tu nu o să îmbătrânești, tu mereu întinerești, ce faci tot timpul ești mai frumoasă, mai bine. Zic, care este secretul? Și mă bucur foarte mult să-l pot împărtăși tuturor, că da, există niște secrete pe care le împărtășesc cu mare drag. Da, mă bucur de o sănătate, de vitalitate, de o concentrare mai bună, de o atenție mult sporită. Eu care nu mă visam să merg cu mașina pe drumuri mai lungi așa, chiar acum sunt fericită că am condus până în Bulgaria, unde am participat la un forum Coral Club, unde lucrez și sunt foarte mândră de realizările pe care le-am făcut, dar cu sprijinul echipei mele din care fac parte și cărora le mulțumesc foarte mult. Dacă doriți mai multe cunoștințe, mă puteți contacta despre un stil de viață sănătos și despre cum îți puteți să arătați și mai bine pentru doamne și cum puteți să vă simțiți mai bine, să vă concentrați, să veți focusați. Și dacă și voi, ca mine, a sosit o zi în care ați zis, nu mai pot, vreau să fiu eu, vreau să devin mai concentrată pe mine, un stil de viață nu numai sănătos, dar și din punct de vedere financiar, pentru că am pierdut atât de mult încât am zis, ce aș putea să mai pierd? Ar fi timpul să învăț și să mai câștig, nu-i așa? Numai pierderi. Hai să învățăm și să câștigăm. Și datorită acestei echipe și acestei companii am început să mă bucur de lucruri minunate pe care nici măcar nu aș fi putut să le gândesc că ar fi posibile. Dacă vreți mai multe relații, mă puteți contacta. Cu mare drag. Pe curând. Flori Buzoianu. Pa, pa!